Salutare, prieteni! Astăzi discutăm despre Comuna Florești. Invitații mei sunt doi consilieri locali, reprezentanți ai USR. Este vorba de Lucian Contra și de Dan Dehenes. Mă bucur tare mult că ne aflăm aici în studioul Via Cluj TV. Mulțumim pentru invitație. Și noi ne bucurăm, mulțumim pentru invitație. Avem un subiect destul de consistent. Vorbim de faptul că această comună, Comuna Florești, are un nou buget. Au fost amendamente destul de consistente depuse de USR. Vă rog să ne spuneți câte dintre aceste amendamente au fost adoptate. Din păcate, nici unul. La vot au fost respinse toate amendamentele, dar totuși proiectul Vinerea Verde, care va fi o extindere a proiectului Vinerea Verde pe care îl avem la Cluj acum, adică transport gratuit pe în zona publică, transportul public gratuit în fiecare vineri din săptămână. Primarul și l-a asumat după vot și a spus că undeva în luna februarie încearcă să-l implementeze. Deci totuși un pas făcut în direcția potrivită. Da, este un pas pentru că din punctul nostru de vedere el și-a dat seama că proiectul acesta n-are cum să nu-l preia de la Cluj, pentru că la Cluj există deja, în zona de Cluj, doar că toată mascarada din spatele respingerii amendamentului nostru, o să fie clar pentru toată lumea, Vinerea Verde a fost un amendament USR. A fost o inițiativă USR și un amendament USR, în care noi, printre cele 6 depuse acum, cele șase a fost Vinerea Verde. A fost respins în cadrul Consiliului Local și, așa cum spunea colegul meu, după care ore mai târziu domnul primar a ieșit și practic a declarat că va implementa Vinerea Verde. A fost respins de 2 ori. Noi am dus amendamentele noastre de 2 ori în discuție în Consiliul Local și a fost respins de 2 ori. N-avea cum să nu preia acest proiect pentru că floreștenii au nevoie de el. Noi avem, și până la urmă era o situație absurdă, adică mergeai până la limita absolut, administrativă absolut. Cu Clujul absolut. Gratuit și după aceea trebuia să-ți cumperi bilet. Bun, absurdă, o situație chiar speculată de controlorii de bilete care practic așteptau floreștenii în zona metro unde se termina povestea și îi controlau pe oameni foarte mulți crezând inițial că Vinerea Verde de fapt se întinde inclusiv în Florești. Și pur și simplu erau amendați aiurea floreștenii. Păi, până la urmă, logica economică ar spune că dacă luăm o inițiativă într-o companie de tipul companie de transport public, trebuie aplicată pe toate rutele absolut, companiei. Absolut, așa trebuie. Cel puțin în zona metropolitană, da. Absolut. Da. Eu cred că aici nu a ținut neapărat doar de managementul companiei, cât de implicarea fiecărei administrații. Pentru că ei trebuie să compenseze. Așa, exact. De fapt, e vorba despre compensațiile pe care OAT-urile trebuie să le dea către compania de transport public, astfel încât să susțină aceste costuri. Noi chiar am cerut, anul trecut am pus din nou pe masă proiectul Vinerea Verde și l-am propus încă de anul trecut a se implementa, se putea face și printr-o rectificare bugetară, nu neapărat să fie de la începutul anului, pentru că am văzut succesul pe care l-a avut la Cluj-Napoca și am văzut și problemele care l-a generat confuzia, faptul că nu a fost extins la nivelul zonei metropolitane și am cerut costurile pe care primăria le are cu un proiect de genul ăsta într-un an de zile. Și am primit o valoare, e vorba de 2.143.000, care din punct raportat la bugetul Comunei Florești nu are un impact semnificativ, e o cost care se poate liniștit introduce în buget și se poate suporta. Drept dovadă că chiar dacă în primă fază primar a zis că e o inițiativă populistă, acum și-a dat seama că de fapt e o inițiativă de care floreștenii au nevoie, exact cum spunea și colegul meu, și că îl va implementa. Și suntem siguri că îl va implementa pentru că în promovarea bugetului a pus și proiectul ăsta Vinerea Verde, chiar dacă, să ne înțelegem, a fost respins ca și amendament și la momentul ăsta bugetul Comunei Florești nu are o linie de buget specializată pentru a compensa costurile Vinere Verde, proiectul Vinere Trebuie Verde. Să precizăm faptul că l-așteptăm aici și pe domnul primar Pivaru, dacă dorește, noi l-așteptăm
din 2020, dar din 2020 nu ne-am mai onorat cu vizite la Via Cluj TV, însă dacă se răzgândește, este mai mult decât binevenit ca să-și apere punctul de vedere, pentru că suntem o instituție media care este deschisă dialogului cu toate forțele democratice. Ar trebui într-o fază ulterioară să ne invitați și pe noi atunci când ne invitați pe domnul Pivaru. Mie mi-ar face foarte mare plăcere. Mi-ar face foarte mult să discutăm deschis despre problemele Floreștilor cu dânsul aici. Pentru ar fi numai pomenit să avem o dezbatere. Deci invitația este făcută la modul oficial, public, nu ne-o retragem. Pentru că ar fi interesant de văzut viziunea noastră despre cum trebuie să fie Floreștiul, da? Și viziunea dânsului despre cum trebuie să fie Floreștiul. Așa cum vă spuneam, suntem deschiși pentru toți reprezentanții forțelor democratice. Super. Nu avem niciun fel de problemă. Avem o problemă doar cu cei care bat în diferite laturi ale spectrului politic, laturi extremiste. Extreme, extremiste. Nici extrema stângă, nici extrema dreaptă. Dar în rest suntem total deschiși. Poziția noastră politică este una foarte clară. Deci nu avem niciun fel de dubii acolo. Dar eu nu înțeleg un lucru, adică am văzut că totuși în anumite instituții publice, inclusiv la Cluj-Napoca, în Consiliul Local, există măcar tentative de dialog între reprezentanții puterii locale și cei opoziției. Nu există la Florești un cadru în care să dialogați și să explicați majorității din Consiliul Local de ce ați susținut o idee sau alta? Nu, din păcate nu există. S-a vehiculat la început când noua administrație a preluat primăria. Domnul primar, la nivel declarativ, ne-a spus, atunci am avut o întâlnire cu dânsul, ne-a spus că voi colabora cu voi, voi fi foarte deschis la tot la ce propunere aveți. A rămas la nivel declarativ. De fapt, noi n-am avut niciun fel de colaborare până acum. În toate încercările noastre de colaborare și încercări care practic se văd și în ședințele de Consiliul Local, pentru că sunt filmate, au fost eșuate, n-am avut concret un dialog, pentru că a respins tot ce a venit din partea USR, indiferent că a fost bun pentru Floreșteni, indiferent că reprezenta o nevoie clară a comunității, indiferent de argumentele noastre pe care le puneam pe masă, practic s-a respins, așa cum s-au respins și amendamentele încă o dată în acest an, s-au respins doar pentru simplu probabil că veneau de la USR. Bun, dacă ar fi să vorbim nu neapărat despre amendamente punctuale, ci despre o viziune, cum ar trebui să arate viitorul Floreștiului? Păi, în primul rând, Floreștiul ar trebui să pună capăt haosului urbanistic și să reglementeze foarte bine zonele de locuit și zonele care se vor dezvolta pe baza unei infrastructuri. Pentru că la momentul ăsta, și din trecut, dar nici în prezent nu vedem o ameliorare foarte puternică a haosului urbanistic și a construcțiilor făcute fără a avea infrastructura de bază. Și aici discutăm de acces la canalizare, la infrastructură stradală, trotuare conforme, străzi care să se lege cu arterele principale și așa mai departe. Toate lucrurile astea, nu mai vorbesc de instituții de educație. La ora actuală discutăm de o comună care estimativ a depășit valoarea de 70.000 de locuitori. Oficial tocmai a ieșit valorile recensământului de anul trecut și suntem undeva la 54.000 de locuitori cu domiciliu în Florești. Dar se știe că sunt foarte multe familii tinere care au venit și încă nu au reușit să-și facă domiciliu pe Florești, chiar dacă stau în chirie sau temporar. Sau își păstrează un domiciliu în Cluj și reședința în Florești, pentru că vor să-și înscrie copiii la diferite școli din Cluj. Corect. Pentru că nu au unde să-și înscrie în Florești. E foarte simplu. Asta există în Cluj și tentația școlilor de centru, ca să fim... Există și tentația școlilor de centru și mai există și școlile vocaționale, pentru care foarte mulți floreșteni optează. Dar te rog, Lucian. Da, deci eu cred că asta ar trebui să fie în primul rând viziunea de administrare a Floreștiului. Și apoi, bineînțeles, pe
partea economică, pentru că noi tot vorbim de Floreștiul ca și dormitor al Clujului. Din păcate, suntem tot la stadiul de dormitor, chiar dacă mulți nu o recunoaștem sau nu vrem să fim un dormitor al Clujului. Majoritatea celor care locuiesc în Florești au joburi în Cluj. Pentru că, din punct de vedere economic, la ora actuală nu sunt soluții în afară de câteva centre comerciale și centre logistice în zonă. Nu avem alte soluții pentru a menține oamenii joburile acolo, local. Cum să nu aveți una dintre cele mai bune pizzerii? Numesc acum. Da, bun. Da. Deci, cred că dacă cele trei strategii se vor implementa în mod profesionist la nivelul Comunei Florești, vom vedea o ameliorare sensibilă în următorii ani. Nu e vorba, nu se poate rezolva lucrurile astea, să fim realiști, nu se pot rezolva de pe un an pe altul ce s-a făcut greșit în zeci de ani. Dar se pot face clar că dacă ai o strategie și ții de ea să implementezi, clar că poți vedea ameliorări. La ora actuală, din păcate, în Florești, am mai spus-o asta și cu alte ocazii, eu stau din 2014 în Florești, m-am mutat în 2014, în fiecare an, în loc să văd o ameliorare, văd o înrăutățire a traficului. Nu vă spun și dimineață. Am stat 40 de minute ca să ies de pe strada mea, pe strada principală, pe Avram Iancu. Adică e din ce în ce mai greu să locuiești în Florești, din păcate. Și asta e realitatea care ne izbește în fiecare dimineață sau fiecare zi pe cei care trăim în Florești, locuim în Florești. Aș vrea să punctez și eu ceva pe viziune. Ne-ați întrebat care e viziunea noastră. Viziunea noastră și programul nostru de la începutul mandatului s-a bazat pe cel puțin trei piloni. Lucian i-a amintit sănătate, infrastructură, mediul de business și educație. Am zis că nu povestim despre amendamente, însă amendamentele noastre și cele de anul acesta practic sunt esența viziunii noastre. Nu vorbim de amendamente pentru că am discutat deja despre ele, dar sunt esența da. Viziunii noastre. Lucian a vorbit despre trafic, subsidiar, apropo de infrastructura stradală, am vorbit și despre trotuare. În Florești probabil că există 5 străzi mari și alte care au trotuare conforme. Trotuar conform în așa fel încât orice pieton care circulă pe acolo, indiferent că este o mamă cu un cărucior sau că vorbim de o persoană cu dizabilități, este în siguranță și nu este nevoie să coboare pe carosabil, trecând mașini pe lângă el. Am discutat despre stații de autobuz care sunt neconforme. Tot în subsidiar, tot despre infrastructură vorbim și acolo. Am discutat despre școli, hub educațional. Deci, practic, amendamentele noastre reflectă viziunea noastră. Noi ne dorim... Am tot dat exemplu Germania. Am trăit mulți ani în Germania și n-am cum să nu dau exemplu Germania, pentru că cunosc acolo. Cunosc foarte bine țara asta. Zona metropolitană a fiecărui oraș mare este pe alocuri mai dezvoltată din punct de vedere infrastructură, învățământ sau mediul de business, mai dezvoltată chiar decât centrul orașului mare. Care rămâne mai ales pentru turism. Exact, și pentru orice. Pentru că, de fapt, asta este menirea suburbiei sau menirea zonei metropolitane, pentru că foarte mulți aleg să trăiască în afara orașului, în afara haosului urbanistic, haos între ghilimele, unde este liniște, unde practic nevoile sunt mai mari. Deci nu discutăm, deci acolo discutăm despre o infrastructură stradală care nu lasă loc de nicio nevoie neacoperită. Discutăm despre școală, discutăm despre sănătate. La momentul acesta Floreștiul a devenit, din punct de vedere, nu numai din punct de vedere urbanistic, ci din punct de vedere habitat, din punct de vedere mod de a trăi. Floreștiul a devenit, din punctul meu de vedere, dacă am voie să folosesc o metaforă, o îngrămădeală de oameni care locuiesc unul peste altul, practic. Practic asta face. Dacă mergem în anumite cartiere din Florești... foarte mult stres. Da. Dacă mergem în anumite cartiere de Florești, pur și simplu avem senzația, dacă stăm să ne uităm, avem senzația de ghetto, indiferent cât de dur sună treaba asta, dar asta este realitatea. Bun, din păcate, multe comune din jurul Clujului, nu este doar cazul Floreștiului, ci și al comunei Baciu, al comunei Iapahida, au fost tratate ca niște debușeie. Acolo îi cazăm pe cei care nu mai au loc în Cluj. Din păcate, nu există
o viziune coerentă asupra dezvoltării zonei metropolitane, zonei Clujului, pentru că dacă ar fi existat, nu am fi avut situații absolut hilare, precum gara din Jucu, acolo unde trebuiau să meargă cu trenul cei care lucrează pe platforma industrială în parcul industrial Tetarom 3, și acea gară așa de bine a fost gândită încât are peron doar pe o singură parte. Adică vorbim de lucruri de genul ăsta și vedem cum atât de multă incompetență, incoerență și nesimțire adunate în 30 de ani au creat situațiile actuale, nu doar în Florești, ci peste tot. Pretențiile noastre însă, că invariabil ați adus în discuție toată zona metropolitană, corect, aveți dreptate, însă nu avem voie să comparăm Jucu sau nu avem voie să comparăm Baci cu Florești, pentru că Floreștiul are bani. Florești la momentul acesta are cel mai mare nici Florești, nici Baciu, nici Apahita nu sunt tocmai sărace. Nu sunt tocmai sărace, dar în Florești discutăm anul acesta de peste 80 de milioane de lei pentru zona de dezvoltare și de investiții. Deci nu putem discuta de carențe în zona financiară și moto de unde bani. Nu, avem bani, ne trebuie proiecte, ne trebuie idei și ne trebuie deschidere. Lucru pe care la fel se bazează viziunea noastră. Trebuie să ajungem cu Floreștiul într-o zonă atractivă. Tocmai de aceea este nevoie de dialog între diferiți reprezentanți ai oamenilor din Florești în administrația locală. Corect. Și eu am tot spus că dincolo de campanii electorale și de perioadele în care trebuie să faci politică, în momentul în care ai ajuns acolo și oamenii te-au votat, trebuie să mergi să faci treabă. Și să nu amestecăm zona politică cu zona administrativă. Noi, în primul rând, am fost votați acolo să mergem să facem treabă. Noi, consilierii, trebuie să translatăm problemele comunităților și să le punem pe masă primarului, să găsim soluții pentru a rezolva problemele din comunitățile din Florești, și asta încercăm să facem. Din păcate, ne lovim de un zid politic. Chiar domnul primar Bogdan Pivaru spunea că noi facem administrație aici, nu facem politică. Păi, un principiu tocmai foarte sănătos. Da, păi, da, da, hai să facem cum spunem, nu spunem într-un fel și facem în alt fel. Păi o să facem felul următor, o să-l invităm și pe domnul Pivaru, repet, ca să nu discutăm în lipsa lui. Cu mare drag, invitația rămâne deschisă, îl așteptăm oricând dorește pentru a discuta această viziune, pentru că nu, până la urmă, și media are rolul de a media. A media, corect. Și m-aș bucura tare mult, cu toată onestitatea vă spun, ca într-un spirit democratic, transparent, să creăm un cadru de dialog, pentru că până la urmă asta este esența democrației. Nu vorbim de tirania majorității, ci vorbim de un mod de a concepe și de a găsi soluții echitabile pentru toată lumea, să facem compromisuri care nu ne compromit. Absolut. Momentul este unul propice, suntem la jumătatea mandatului, ar trebui, dacă bineînțeles domnul primar va da curs invitației dumneavoastră, ar trebui să facem un soi de procesul etapei, dacă e să iau un termen din zona de sport, și să discutăm ce s-a întâmplat în primii 2 ani și care este viziunea dânsului pe termen mediu, aș spune că 2 ani nu putem discuta de termen lung, pe termen mediu, pentru restul de 2 ani până la finalul mandatului. Suntem conștienți cu toții că nu se pot face minuni într-o comunitate cum e Floreștiul sau în dezvoltarea urbană care a avut-o Floreștiul în ultimii ani, nu se poate face minuni. Dar dorim să vedem un început. Dorim să vedem ceva, un început. Da, și ar fi fantastic dacă ar veni și am discutat despre jumătatea mandatului, ce urmează să se întâmple în cei 2 ani și poate chiar o viziune pe termen lung, pentru că în teorie ar trebui și dânsul să aibă o viziune pe termen lung, că mă gândesc că își mai dorește un mandat. Mă gândesc. Și ca să înțeleagă toți cei care ne urmăresc faptul că nu suntem chitiți să facem execuția cuiva, trebuie să spunem că sunt absolut și lucruri bune care s-au întâmplat, inclusiv acest buget record pentru Florești este și meritul primarului, dar ar fi de dorit ca toată lumea care are un cuvânt de spus ca urmare a legitimității oferite de votul cetățenilor să poată să folosească această legitimitate în folosul întregii comunități, nu absolut pentru meciuri politice să promoveze cineva doar o viziune super îngustă și... Uite, eu pot să vin și cu exemple clar de proiecte. Chiar în cadrul amendamentelor avem un proiect de natura asta în care cu o investiție
relativ mică și un proiect care se poate implementa într-un an de zile rezolvă o nevoie acută a floreștenilor. E vorba de un centru de permanență în Florești, medical, să înțeleagă lumea, centru de permanență medical. Noi la ora actuală nu avem nicio instituție de sănătate în Florești. În afară de instituția medicilor de familie, nu avem. Seara sau după programul medicilor de familie, părinții cu copii mici, dacă fac o viroză sau au febră sau vin la Cluj. Vin la Cluj. Nu au altă soluție. Eu cred că ar trebui printr-un centru de permanență care se poate amenaja relativ repede într-un spațiu al primăriei sau dacă nu are la dispoziție, se poate închiria. De construit durează puțin, dar discutăm de un proiect care se poate implementa în cadrul în unui an, mai repede de un an de zile. Se poate închiria, așa cum sunt laboratoarele pentru analize de sânge care îndeplinesc condițiile de sanitare, se poate amenaja și un centru de permanență. E un proiect care a venit tocmai de la inițiativa... Poate și cu farmacie non-stop. Și o farmacie non-stop. Aici discutăm de zona privată, mai mult ține și de zona privată. Dar, păi bun, dacă primăria concesionează la un preț super rezonabil, nu că vorbim de politici publice, unui operator privat, spațiu pentru o farmacie și pune condiția și ca pune acea farmacie se poate, să funcționeze non-stop, am rezolvat problema. Corect, se poate. E o soluție. Revenind la centru de permanență, medicii de familie au spus că sunt dispuși să facă permanență dacă primăria le amenajează un spațiu corespunzător unde se poate să... E foarte important să avem primele servicii medicale de primă fază, pentru că e un triaj. Medicii pot să spună, da, poți să mergi liniștit acasă, ia tratamentul ăsta, nu e ceva grav, sau dacă e nevoie, atunci trebuie să te duci la o instituție de sănătate din Cluj sau chiar la unitatea de primiri urgențe, dar știm cât de mult se aglomerează, mai ales în perioada virozelor, în perioada sezonieră a virozelor, iarna, unitățile de primiri urgențe, de exemplu, de la pediatrie, de pe moților. Și cât de neîncăpătoare sunt în acest moment. Exact. Și atunci cred că asta ar fi o variantă care să rezolvăm o nevoie acută și o nevoie care a venit din partea cetățenilor. Da. Din păcate și acest amendament, din considerente politice, spunem noi, a fost respins. Nu, poate, cine știe, poate va fi depășită până la urmă această etapă în care tot ce spune opoziția este rău, tot ceea ce spune puterea este bun. Și nu e, repet, doar cazul Floreștiului, ci vedem aceeași atitudine național, și în Parlament. Absolut, bineînțeles, național, și absolut. În alte instituții și poate că treptat vom ajunge la un sistem asemănător cu cel britanic, mi-aș dori foarte mult acest lucru, în care guvernul sau puterea locală sau națională are un dialog permanent cu guvernul din umbră sau cu administrația locală, primarul din umbră din multe comunități, pentru a asigura o coerență și o continuitate pentru proiecte, inclusiv în cazul schimbării puterii. Un lucru pe care noi l-am punctat, apropo de ideea că nu dorim să crucificăm pe nimeni sau să arătăm cu degetul concret la nimeni, noi am punctat și în plenă ședințele de Consiliul Local, iar mă întorc la amendamente, luați-le și faceți-le voi. Nu trebuie să fie ștampila USR pe ele neapărat. Faceți-le pentru că comunitatea are nevoie. Apropo de dialog, cât de deschiși să mai fim, decât să-i spunem, luați lucrurile astea, uitați-vă în nevoia din spatele lor și implementați-vă, începeți să lucrați cu ele. Da? Nu ținem cu dinții ca pe centru de permanență să fie ștampila USR, să fie foarte clar. Noi chiar ne-am dat seama că avem nevoie în Florești de așa ceva. Noi avem nevoie de trotuare sigure în Florești. Avem nevoie, există nevoia reală, indiferent ce partid o propune sau ce partid o vede. Trebuie cineva să pună mâna pe acel lucru. Trebuie să demareze, pentru că există o nevoie și există o necesitate și un mare deficit în spate. Deci, pe noi n-a votat unul dintre floreștieni în ultima dată. Noi avem un grad de responsabilitate, zic eu, destul de mare și pe care... Îmi place să cred că îl arătăm de fiecare dată când avem ocazia. Lucrurile trebuie să se întâmple. Trebuie să se întâmple acolo unde floreșteanul țipă și spune asta nu e bine. Lucrurile trebuie să se întâmple atunci când
vara după ploaia torențială, jumătate din Florești se transformă în micul Veneția. Trebuie să se întâmple ceva acolo. Cineva trebuie să facă ceva. Și aici discutăm clar de capacitatea administrativă. Să nu mai povestim de domnul Pivar. Vorbim de capacitatea administrativă. Și bun, de oameni sistemele de, acolo. De canalizare ar trebui să fie gestionate la modul ideal de companie de apă Someș. Dar știm cu toții că au fost cartiere absolut. Sau ansambluri private în care oamenii bun. Au făcut dar așa cum s-a părut. Edilul comunei, administratorul comunei, chiar dacă se ocupă altcineva de el, trebuie să meargă să bată cu pumnul masă și să spune să spună clar, la mine în comună vreau să veniți să rezolvați problema. E foarte simplu să spune, păi nu e, trebuie să se ocupe, nu, la mine în comună vreau să se rezolve problema. Asta trebuie să facă edilul comunei, indiferent că sunt terțe părți care trebuie să se ocupe de probleme. La mine în comună vreau să rezolv problemele astea. Eu așa o văd personal. Eu ca și în momentul în care am candidat, am plecat din poziția de, o mare parte din voința mea de a intra în politică, că sunt relativ nou în politică, a fost și pentru a schimba ceva în zona locală. Și ca și cetățean al Floreștiului, care stau în zona de nord lângă, eu când am mers în Florești și mi-am cumpărat casă acolo, m-am dus tocmai pentru că am zis că e o zonă verde, o zonă mai frumoasă de periferie, n-am vrut să stau în centrul Clujului, în aglomerație și asta a fost ideea. Ei, păi tocmai asta s-a schimbat acolo și asta nu mai oferă Florești, din păcate, acum. Și am avut, apropo de inițiative, am avut inclusiv inițiativa de a discuta cu administrația să amenajeze malurile Someșului. Știm câte probleme de mediu și de deșeuri aruncate pe malul Someșului au fost în Florești. Și am satisfacția asta că la presiunile pe care noi împreună cu cetățenii le-am pus și cu comunitățile de acolo din Florești, s-au făcut ceva pași. Chiar dacă nu ni se dă credit, exact cum zicea colegul meu, eu am satisfacția asta. Nu mai vedem atâtea gunoaie pe malul Someșului, acolo au fost inclusiv ONG-urile care au pus presiune și așa mai departe, dar se vede o îmbunătățire. De asemenea, un coleg de-a nostru a venit cu o propunere pentru un centru de zi pentru copii cu dizabilități. În prima fază a fost respins, ulterior administrația și-a dat seama că nu e o investiție atât de mare și ușor de implementat și care ajută părinții care au copii cu nevoi speciale. Și pe copii în sine. Exact. Au implementat proiectul și suntem chiar în faza de a pune în funcțiune acest centru. S-a foarte găsit bine. O locație, s-a amenajat locația respectivă. Lucru care se întâmplă și pentru faptul că noi am fost acolo, am fost vocea cetățenilor, am depus proiecte, chiar dacă politic să zic că nu au fost acceptate, ne bucurăm. Mai e o deci problemă dracu nu e chiar așa de negru. Nu e chiar așa negru, dar asta e satisfacția noastră, că totuși se mișcă lucrurile încet, nu cum am vrea noi. Un ales votat de comunitate este cea mai mare satisfacție când vedem că o idee bună devine... Da, dar e păcat pentru că potențialul e imens. Pe lângă problemele Florestului, Florestul are și potențial. Potențial de a deveni cea mai atractivă comună din România, fără să exagerez. Păi nu este deja. Este, din păcate, dintr-o perspectivă, nu vorbesc de atractivitatea unde mă mut să trăiesc bine. Din păcate, încă ne mutăm la Florești să trăim, pentru că, din punct de vedere urbanistic, din punct de vedere imobiliar, trăim ieftin. Din păcate, asta e atractivitatea la momentul decât acesta. În Cluj-Napoca. Bineînțeles, mai ieftin decât în Cluj-Napoca. Dar, din păcate, doar din perspectiva asta se mută oamenii în Florești. Nu vă imaginați că se mută pentru că este o oază de liniște, pentru că avem o infrastructură extraordinară, pentru că nu stăm în cozi, pentru că avem un trafic fluent. Nu. Ne mutăm pentru că e cu 30% mai ieftin să-ți cumperi un apartament. Să sperăm că lucrurile se vor schimba, pentru că, așa cum spuneați, sperăm. Există potențial, probabil că nu de pe o zi pe alta, ci în următorii 10 ani, cred că ar fi un termen realist să vedem o schimbare majoră în ADN-ul acestei comunități. Oricum, până atunci, vă invit cu mare drag să reveniți în studioul Via Cluj TV. Mi-a făcut mare plăcere să discutăm aceste idei, aceste proiecte, acest amendament, această viziune și cred că sunt multe lucruri pe care le putem dezbate aici. Mulțumesc tare! Mulțumesc. Mulțumim și noi! Mulțumesc. Prieteni, vă mulțumesc și vouă! Ne vedem pe net!